Mai devreme decât se aștepta oricine, Statele Unite ale Americii au atacat Iranul. Lovitura a venit din aer, dar și de pe mare. Țintele principale au fost centrele în care iranienii îmbogățeau uraniu pe care urmau să îl folosească la fabricarea armelor nucleare. Americanii au atacat cu singura bombă care putea să lovească centrul iranian de cercetare în domeniul nuclear de la Fordo. GBU-57 este o bombă care poate provoca distrugeri până la o adâncime de 60 de metri. Fordo se află însă sub un munte la o adâncime mai mare de atât. Aceasta este și motivul pentru care avioanele americane au lansat aici 12 astfel de bombe. Distrugătoarele de buncăre, așa cum sunt numite GBU-57, pot fi lansate doar de pe bombardierele B-2. Vorbim de un aparat de zbor invizibil pe radar și care poate transporta și lansa două astfel de bombe care au o greutate de aproape 14 tone fiecare. Atacul american i-a făcut pe oficialii iranieni să amenințe că vor ținti bazele din zonă în care se află militarii americani. Cea mai mare este dintre acestea și una dintre cele două din zonă de pe care pot decola bombardierele B-2 este Al Udeid din Qatar. Aici sunt 11.000 de soldați americani și 100 de avioane F-15. O altă bază de pe care se pot ridica avioanele B-2 este cea britanico-americană Diego Garcia din Oceanul Indian. Conflictul militar dintre Iran și Israel, în care acum s-au implicat și Statele Unite, a intrat în a doua săptămână. Confruntarea pare departe de a se încheia. Asta, deși mulți specialiști militari consideră că ambii combatanți și-ar dori ca luptele să se termine cât mai repede. Iranul are o problemă în ceea ce privește asigurarea rachetelor folosite în lupta care se desfășoară între cele două țări aflate la peste 1500 de kilometri una de cealaltă. Surse militare susțin că la începutul conflictului Teheranul ar fi avut între 2000 și 3000 de rachete capabile să lovească ținte din Israel. Până acum ar fi folosit 400 dintre acestea. La rândul său, armata israeliană ar fi reușit să distrugă în urma raidurilor aeriene de pe teritoriul Iranului cam tot atâtea. Trebuie spus că aviația israeliană a reușit să elimine jumătate din apărarea antiaeriană a Iranului și să creeze o breșă în zona de vest a țării, breșă care îi permite să intre fără probleme și să survoleze o zonă destul de întinsă. În această zonă se află și capitala Teheran. Potrivit analiștilor militari, Iranul ar mai avea rachete cu rază lungă de acțiune pentru doar 30 de zile, iar asta se vede în ritmul în care folosesc aceste rachete. Dacă la începutul conflictului lansau 150 de rachete odată, acum numărul acestora a scăzut la 30. De cealaltă parte, Israelul poate întâmpina probleme legate de finanțarea conflictului. Războiul cu Hamas a costat statul evreu din 2023 și până în astăzi 85 de miliarde de dolari. Ca să înțelegem mai clar situația, trebuie spus că interceptoarele care sunt folosite pentru doborârea rachetelor balistice folosite de iranieni costă 3 milioane de dolari bucata, iar armata israeliană lansează mai multe astfel de interceptoare în cazul fiecărei astfel de rachete. Stocurile Israelului de astfel de interceptoare sunt de asemenea limitate, deși în ultimele luni au fost fabricate alte câteva sute. Îngrijorarea cu privire la un război lung este unul dintre motivele pentru care Israelul avea nevoie de ajutorul american.